Astăzi, dacă nici nu am câștigat, nu mai la momentul. Învingător la puncte, cu o decizie de 3-0, Jipeanu Eduard, Clubul Sportiv Năvodari. Edi! Stimați spectatori, urmează un alt moment, cred, emoționant. Organizatorii acordă diplomă de excelență Și cupă. unor boxeri români, foste mari glorii ale acestui sport. Unul dintre ei vă este mai bine cunoscut dumneavoastră, concidatinul nostru Vasile Grgavu. Dragi spectatori, Hai, Edi, bravo! Și cupă. Vasile Grgavu a fost și nu este numai părerea mea cel mai bun produs pe care l-a dat vreodată boxul călărășan. Vasile Grgavu a câștigat 3 titluri de campion de senior al României, 2 ediții ale turneului internațional Centura de Aur, medalie de argint la campionatele mondiale de tineret de la Dublin, medalie de bronz la campionatele europene de la Köln, Germania. Vasile Grgavu cu siguranță ar fi putut realiza chiar mai mult, având în vedere imensul talent și potențialul lui. Dar acum întâmplarea face ca din fericire la această competiție să îl aibă alături pe unul din bunii prieteni ai săi din lumea boxului, dar și un fost rival, poate cel mai puternic rival al lui Vasile din boxul românesc, maestrul emerit al sportului Nicolae Chioveanu, care acum antrenează și prin rezultatele obținute de juniorii îndeplinește și criteriile pentru a deveni antrenor emerit. 2 foști rivali, 2 oameni care s-au bătut în parcă, dacă nu greșesc, 7 meciuri în ring, victoriile fiind împărțite, că nu vreau să-i fac să se certe în seara asta. Le mulțumim la amândoi pentru întreaga carieră sportivă. Mă bucur că îl revăd pe Nicu Chioveanu la Călăraș și le doresc sănătate, viață lungă lor și familiilor lor. Vă mulțumim mult! Maestru! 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 Festivitate de premiere, locul 1, categoria 30 de kilograme, Eduard Jipeanu, Clubul Sportiv din Năvodari. Bravo, Edi! Locul 2, un loc 2 merituos, Ion Paul Romeo, Clubul Sportiv Municipal din Medgidian. Acum. Da, uite aici. Bravo, Edi! Bravo, băieți!